vom începe să rezolvăm culegerea cu cele 50 de teste, o culegere foarte bine realizată. În secunda în care un elev, la finalul clasei a 7-a, reușește să parcurgă toată această culegere, practic toate golurile sunt umplute, necunoscute nu există și începem clasa 8-a cu un start foarte bun. Și atunci începem să rezolvăm subiectul 1, exercițiul 1. 12 minus 12 împărțit la 6 ori 2 este egal cu 12 minus 12 împărțit la 6 e 2 ori 2 este egal cu 12 minus 4 este egal cu 8. Deci punctul D. Practic la acest exercițiu suntem verificați dacă știm să respectăm ordinea rezolvării operațiilor. Împărțirea și înmulțirea sunt operații de rang mai mare decât scăderea, de asta le-am rezolvat primele în ordinea în care au fost scrise. Exercițiul 2. Dacă 8 supra x este egal cu y supra 2, cu x diferit de 0, atunci ni se cere să calculăm valoarea raportului y plus 2 supra xy minus 7 egal cu. Și atunci, 8 supra x este un raport, y supra 2 este un raport. Am pus condiția x diferit de 0 pentru că o fracție există sau are sens doar dacă numitorul e diferit de 0, iar fracție sau raport înseamnă același lucru. Și atunci, aplicăm proprietatea fundamentală a proporției. Rezultă că x ori y este egal cu 8 ori 2 și atunci rezultă că xy este egal cu 16. Acum vom face înlocuirile în raportul care ni se cere să-l calculăm. Scriem raportul xy plus 2 supra xy minus 7 este egal cu. Și avem x ori y este egal cu 16. Deci aici, în acest raport, vom înlocui cu 16, este egal cu 16 plus 2 supra 16 minus 7. Deci va fi egal cu 18 supra 9. Simplificăm prin 9. La numărător ne rămâne 2, la numitor ne rămâne 1. Este egal cu 2 supra 1. Și știm că atunci când o fracție are numitorul 1, putem să nu-i mai scriem numitorul, deci este egal cu 2. La examen pe subiectul 3 este foarte important să respectați pașii în rezolvarea exercițiilor pentru a putea primi punctaj maxim. Mergem mai departe. Un obiect costă 100 de lei. Deci, notăm prețul inițial al obiectului să-l notăm cu P indice I, acest preț inițial, și în paranteză vom scrie ce valoare are, 100 de lei. După o reducere cu 10%, deci avem parte de o reducere de 10%, ni se cere să calculăm prețul obiectului. Deci, practic, dacă ar fi să reflectăm problema într-o schemă, avem un preț inițial, asupra prețului inițial are loc o reducere de 10% și ni se cere să aflăm prețul final. O să-l notăm și pe acesta. Notăm prețul obiectului după reducere. Și o să-l notăm cu P indice F, de la preț final. Și atunci, ce avem? Calculăm reducerea.
reducerea fiind de 10% din prețul inițial. Venim cu informația că prețul inițial este egal cu 100 de lei și atunci rezultă că reducerea noastră este egală cu 10% procentul vom transforma în fracție ordinară, deci 10 supra 100, din se transformă în operația de înmulțire, iar prețul inițial îl înlocuim cu 100 de lei. Simplificăm 100 cu 100, ne rămâne 1, 1 și atunci reducerea va fi egală cu 10 lei. Și atunci prețul final va fi egal cu, având în vedere că prețul nostru inițial se reduce, automat prețul final va fi mai mic. Și atunci prețul final va fi egal cu prețul inițial minus reducere și atunci prețul final va fi egal cu 100 de lei, cât este prețul inițial, minus 10 lei reducerea, deci va fi egal cu 90 de lei. De ce vă rezolv aceste probleme pas cu pas? Atât la subiectul 1, unde voi știți foarte bine că rezolvarea o faceți pe ciornă și pe foaia de examen doar bifați, pentru simplu fapt că la subiectul 3 trebuie să știți să rezolvați aceste exerciții pas cu pas ca să puteți să primiți punctaj maxim. Deci rezultatul nostru este punctul D, 90 de lei. Să încercuim și rezultatul de la exercițiul 2. La exercițiul 2 am obținut B-ul și mergem și lucrăm mai departe. La exercițiul 4 ni se cere să rezolvăm o ecuație de gradul 1 și avem 2x minus 7 este egal cu minus 1 și mi se spune soluția ecuației 2x minus 7 egal cu minus 1 este numărul întreg, o rezolv și văd care este soluția. Pot să fac un artificiu de calcul. Ce înseamnă? Înseamnă că la toată ecuația mea pot în același timp să-l adun pe 7. De ce fac acest lucru? Ca în partea stângă a semnului egal să rămân doar cu 2x. Rezultă că 2x este egal cu 6. Pot întreaga ecuație să o împart la 2 prin acest artificiu de calcul și atunci rezultă x este egal cu 3. Deci soluția este B. Mergem mai departe și avem 4 elevi au calculat media aritmetică a numerelor întregi 4, 6 și 8. Rezultatele obținute sunt prezentate în tabelul alăturat. Dintre cei 4 elevi, cel care a răspuns corect este. Aici avem doar de calculat media aritmetică a acestor numere. Ce e foarte important atunci când lucrați, nu doar aplicați formula, ci începeți frumos. Deci, exercițiul 5. Începem cu media aritmetică este egal cu. Mulți dintre voi merg direct și scriu 4 plus 6 plus 8 supra 3. Trebuie să arătăm ceea ce calculăm ca să putem primi punctaj maxim. Deci media aritmetică va fi egală cu 4 plus 6 plus 8 totul supra 3. Deci va fi egală cu 4 plus 6, 10 plus 8 egal cu 18 supra 3. Simplificăm prin 3. Arătăm tot timpul cât ne rămâne atât la numărător cât și la numitor. La numărător îmi rămâne 6, la numitor 1. Deci este egal cu 6 supra 1 este egal cu 6. Pe subiectul 3 este foarte important să respectăm toți pașii. Și atunci, în cazul nostru, rezultatul este C-ul. Deci, practic, Sofia a răspuns corect. Exercițiul 6. În prezent, Mara și Sofia au împreună 27 de ani. La genul acesta de probleme pe care
le-ați învățat și în clasa 5-a puțin, dar între a 7-a ați studiat mai mult. E foarte important să fim foarte atenți la text, pentru că ulterior putem scoate relații greșite. Deci, Mara și Sofia au împreună 27 de ani. Deci, practic, ne referim la vârsta celor două fete. Și atunci facem notații. Notăm vârsta Marei cu M mic și vârsta Sofiei cu S mic. Puteți face ce notații doriți. Și atunci de aici putem scoate foarte ușor o relație și anume îmi va rezulta că M plus S egal cu 27 de ani. E foarte important să scrieți unitatea de măsură, pentru că altfel la final nu veți obține un rezultat corect. De ce am notat M plus S? Pentru că M reprezintă vârsta Mariei, S vârsta Sofiei și în total fetele au 27 de ani. Mai departe, în textul problemei îmi spune că afirmația peste 3 ani Mara și Sofia vor avea împreună 30 de ani este, iar eu trebuie să stabilesc dacă este adevărată sau falsă. Atât timp cât aici vă spune peste 3 ani, cuvintele astea sunt foarte importante. Pentru că atât Mara va crește cu 3 ani, cât și Sofia. Și atunci, mergem mai departe și vom scrie M plus 3 ani, deci și peste vârsta Anei vor trece tot 3 ani, plus S plus 3 ani este egal cu, și aici îmi spune 30 de ani. Haideți să vedem dacă e adevărat. Și atunci rezultă că o să grupăm separat M și S, deoarece eu știu că pe M plus S pot să-l înlocuiesc cu 27 de ani, plus 3 ani plus 3 ani, 6 ani, este egal cu 30 de ani. În exerciții de genul acesta, nu aveți voie, de exemplu, să faceți artificiu de calcul minus 6 ani sau să-l mutați pe termenul care reprezintă 6 ani în partea dreaptă a semnului egal. Noi aici trebuie să demonstrăm că tot ceea ce avem în dreapta este egal cu ceea ce avem în stânga. Și atunci, rezultă că M plus S, eu știu că e egal cu 27 de ani. Și atunci, înlocuiesc 27 de ani plus 6 ani este egal cu 30 de ani. Rezultă 33 de ani este egal cu 30 de ani, ceea ce este fals. Deci, această afirmație este falsă. Rezultat corect, B-ul.